Du-te! Bă, te duci! Hai băieții! Se poate! Așa, vezi? Bravo! Acum e faza! Acum e! Fii atent! Asta e! Fii atent! Dă-o! Două direct și intră în poartă! Direct! Direct pe colțul lung! Pe corner! Țineți de vorbă pe portar! Umbră. Mai curat că l-ai făcut! În dreapta lui! În dreapta lui! Bravo! Și! Bravo! Bravo!